toe, Deget de la picior. skin, Piele. bone, Os. muscle, Mușchi. heart, Inimă. brain, Creier. blood, Sânge. lungs, Plămânii. liver, Ficat. stomach, Stomac. throat, Gâtlej. nerve, Nerv. vein, Venă. groin, Zona inghinală. buttocks, Fese. lower back, Zona lombară. ankle, Gleznă. wrist, Încheietura mâinii. kidneys, Rinichii. joint, Articulație. cartilage, Cartilaj. eyebrow, Sprânceană. eyelashes, Gene. jaw, Maxilar. palm, Palmă. heel, Călcâi. armpit, Axilă. spine, Coloană vertebrală. ribs, Coaste. intestines, Intestine. tendon, Tendon. Deget de la picior. toe, Piele. skin, Os. bone, Mușchi. muscle, Inimă. heart, Creier. brain, Sânge. blood, Plămânii. lungs, Ficat. liver, Stomac. stomach, Gâtlej.
throat, nerv, nerve, venă, vein, zona inghinală, groin, fese, buttocks, zona lombară, lower back, gleznă, ankle, încheietura mâinii, wrist, rinichii, kidneys, articulație, joint, cartilaj, cartilage, sprânceană, eyebrow, gene, eyelashes, maxilar, jaw, palmă, palm, călcâi, heel, axilă, armpit, coloană vertebrală, spine, coaste, ribs, intestine, intestines, tendon, tendon,